Da. Mițu, ce vrei? Spune-mi. Ce vrei? Hă? Ce vrei să faci? Mai zăpăcit. Da. Ce-ai făcut azi? Ai stat fără mine? Stai fără mine. Stai, Mițu. Da? Zi. Stai fără mine. Așa, zi ce vrei să faci. Vai, nebunule. Ce vrei tu să faci? Vrei să scrii? Așa, acum ce? Lasă acolo, te rog frumos. Nu mi le mai arunca pe jos. Ai vorbit cu tati astăzi la telefon? Aha, deci vrei să iei telefonul și să vorbim cu tati, da? Așa, da. Acum formează numărul și cheamă-l. Hai. Hai. Formează numărul, că n-ai format. Te-ai speriat?